Bună! Eu sunt Stuart. Și eu sunt Bob. Iar ceilalți n-au putut să vină deoarece sunt acasă. Adică noi suntem la bunici și dăm un anunț. Dar Monopoly cu Sofia. Dar la școală mi s-a furat din chestii. O grămadă, da. Vreau să dau un anunț că la 30 de abonați fac un concurs care când fac suma 30 de abonați vom cum se numește, vom face un concurs. Cine dă 100 de comentarii la un videoclip, deci, de fapt nu chiar 100, 30. Cine vrea să participe, de bine, da. Cine vrea să participe, puneți acolo eu, P sau particip. Ok, pa!